Salut! Noi suntem Agromoto și astăzi o să vă arătăm cum se montează corect robinetul de picurare pe coloana sistemului de irigații. Până să începem, nu uitați să vă abonați, să dați un like și un share să vadă și prietenii voștri. Pentru a monta robinetul avem nevoie de o autofiletantă, o ruletă, un burghiu, o freză, robinetul și garnitura. O să începem prin măsurarea distanței pe care vrem să o avem între robineți. Eu am decis ca distanța să fie de 60 de cm. Facem un semn. Băgăm burghiul. Acum schimbăm burghiul cu freza pentru a lărgi gaura. Curățăm bine. Și acum încercăm să băgăm garnitura. După cum puteți vedea, am reușit destul de ușor. Cum băgăm și robinetul. Cam așa ar trebui să arate un robinet montat corect. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, un share să vadă și prietenii voștri. Noi am fost Agromoto, v-am pupat!